Ana, bine ai venit! Bună, Andreea, bine te-am găsit! Hai să vedem despre ce este vorba în sportul meu. Ești pregătită? Sunt super pregătită și nerăbdătoare totodată. Andreea, îți mulțumesc pentru antrenament și pentru că m-ai învățat câte puțin despre tenisul de masă, dar aș vrea să te întreb. Pentru mine, de exemplu, e frustrant să mă întrebe lumea, tu ce faci, spadă, scrimă, floretă, cum e la tine confuzia asta între ping-pong și tenis de masă? Adică sunt convinsă că ai auzit-o de foarte multe ori. A fost o plăcere să joc cu tine și să spun câte ceva despre acest sport și da, este un mare conflict între ping-pong și tenis de masă. Mulți oameni nu înțeleg această diferență pentru că noi jucăm practic tenis de masă și ei joacă ping-pong, este o mare diferență și sper ca lumea să înțeleagă pentru că noi jucăm tenis de masă. Și faceți performanță. Voiam să te mai întreb la fel, pentru că asta e o curiozitate personală. Știu că asiaticele pun probleme în general în sportul vostru, cât și în scrimă, să știi că se întâmplă la fel. Care e secretul? Ce au ele în plus? Care sunt condimentele pe care ele le au și jucătoarele din Europa mai puțin? Ai dreptate, ele cam domină peste tot, campionat mondial, concursuri internaționale, campionat olimpic. Dar cred că faptul că se antrenează foarte mult, 8 ore pe zi și asta fac ele, doar tenis de masă și sunt foarte mulți și mă gândesc că din atâția ies o grămadă de campioni. Cu siguranță așa se întâmplă. Unde o vezi pe Andreea peste 10 ani? Sper că încă practicând acest sport și la un nivel cât mai înalt în tenis de masă. Baftă! Andreea, bine ai venit în sala mea de antrenament, în sala de unde a pornit povestea sportivului Ana Maria Brânză. Din câte am înțeles, pentru prima dată într-o sală de scrimă, nu? Bună, Ana, așa este. Prima dată când ajung aici și mă bucur că am ocazia să fiu aici cu tine. Emoții n-ai, nu? Super, atunci hai să dăm drumul la treabă. Foarte mult pentru lecțiile pe care mi le-ai dat pentru scrimă. Mi-a plăcut foarte mult și mi s-a părut super interesant. Și acum vreau să te întreb câte ceva. În primul rând, ce te-a atras cel mai mult la acest sport? Acum mai bine de 20 de ani, oricât de ciudat sună treaba asta, am intrat pentru prima dată în această sală de scrimă, sala de scrimă a Clubului Sportiv al Armatei Steaua, și am rămas fascinată pentru că era sala plină de copii îmbrăcați în costume albe și am avut sentimentul acela de acasă, de, nu știu, ca și cum aș fi aparținut acestui loc, și am decis încă de la prima vizită să rămân la antrenament în grupa domnului antrenor Radu Silaghi. Și uite că a trecut atâta timp și încă mă simt acasă, încă mi-e bine aici în sală. Te cred, același sentiment l-am și eu și sunt curioasă cum ai reușit să treci peste un eșec și să te motivezi pentru următorul concurs, să te antrenezi în continuare.
pentru mine cea mai bună lecție din care am de învățat este un eșec nici de cum un succes. Știi, atunci când ai câștigat o medalie, toată lumea spune că ești cel mai drăguț, cel mai deștept, cel mai frumos. Ei bine, nu este așa. Pe mine m-a învățat foarte, foarte multe eșecul de la Londra, Jocurile Olimpice din 2012. A fost competiția la care am plecat cu un bagaj plin de speranță și ne-am întors atât eu cât și echipa îngenuncheate și înlăcrimate, ratând medaliile atât în proba individuală cât și în proba pe echipe. Ei bine, de la acel ultim meci de la Londra am o poză acasă în format mare așa, în care eram la propriu îngenunchiată și înlăcrimată lângă planșă și am spus că nu pot să rămân cu acea imagine despre mine, nu aia sunt eu, da, și trebuie să merg mai departe. Întotdeauna mă motivează acest lucru, știi? Adică simplu fapt că nu vreau să fiu acolo, nu are cum să se termine povestea așa. Ei bine, asta mă duce de fiecare dată mai departe și, bineînțeles, pasiunea pentru scrimă. Pentru că sportul e o meserie pe care o faci ori cu tot sufletul, ori mai bine nu mai faci deloc. Așa este și știu că ai scris o carte. Sper să o citești și eu, chiar îmi doresc. Ce te-a inspirat să faci asta și ce ai vrut să transmiți? Practic este povestea mea, Angar, fetița cu masca tricoloră, se numește cartea. Este un personaj plin de energie și culoare brânzica, exact aceasta era porecla mea când eram mică. Mi-am dorit să mă apropii de copii foarte, foarte mult, să le spun povestea mea pe un limbaj potrivit lor, cu o ilustrație foarte, foarte frumoasă semnată de Gabi Toma. Mi se pare important, rolul de campion vine la pachet cu rolul de model, iar eu am ajuns aici datorită oamenilor din jurul meu, datorită colegilor, antrenorilor, familiei. Ei bine, cred că a venit timpul ca eu să devin unul din acei oameni pentru copiii care se visează campioni și de aici a pornit povestea brânzicăi. Mulțumesc frumos și mult succes în continuare! Mulțumesc și eu! Succes! Hai, Steaua! Hai, Steaua!